În fiecare seară, fix la ora 18:10, un câine urca în autobuzul 5. Mergea 2 stații, apoi cobora. Călătorii îl știau deja, îi lăsau un loc liber, nimeni nu-l deranja. Un tânăr l-a întrebat pe șofer de ce vine zilnic. Șoferul a spus: mergea cu stăpâna lui la florărie. A murit acum 1 an, dar el n-a uitat drumul. A continuat să vină, nu din obișnuință, din iubire. Ți s-a întâmplat să mergi undeva doar pentru că acolo ai fost fericit cu cineva?